Salutare toată lumea, eu sunt Mine și azi o să facem al doilea video al meu. Seritul de apel, scuzați-mă. Episod de Brawl Stars. Brawl Stars. Am mai încercat de câteva ori să filmez, dar n-am putut să le postez. Uite, să intrați în clip de... Să nu fac video, pentru că prietenii buni poate să facă. Să fac mici cu Poco. Ok, ne jucăm Poco. Adică, bine, acela a fost primul meu episod și nu a fost prea bun. Bun, eu sunt în și eu plec pe la 4 sau 7 și mă bat viață. Eu 5 HP de la oameni. O să-i dau heal. Gata. Momentan avem nevoie de heal. M-am murit pe toată măcar. Hai de nou. Nu pot să plec. Și nu, el era jos. Mă fac să-mi stați să am două. Deci l-am cărat. Uite-mă pe butonul calbu, pentru că... Eu nu mi-am schimbat numele. Am dat aici. Și acum deschidem. Două Brawl Box. Să vedem ce ne pică. Pică 200 de dolari. Care au fost, cred că am făcut aceste persoane. Nu trebuie să le aveți atât de dolari, care nu se mai ajunge de cap.